Se frânge timpul, iar se frânge între vremi, se frânge iar în ore și în clipe. Și mâine am să-ți aduc, am să-ți aduc în dar, am să-ți aduc de înveie și înainte. Un cântec vechi și un joc, un cântec vechi de doi, un joc din sânge și cuvinte. Mi-amintesc ca prin fum îmbinate de dungi ale sprâncenelor tale. Este marea toate surâzând o să adorm, cu ochii deschiși în picioare. Mi-amintesc ca prin fum îmbinate de dungi ale sprâncenelor tale. Este marea toate surâzând o să adorm, cu ochii deschiși în picioare. Cu ochii deschiși, stând în picioare. La tine, iar la tine mă întorc, chiar mă întorc, prin noapte și prin gânduri. Rămân nescriși și goi, rămân în urma mea, rămân copacii, rânduri, rânduri. Și calc așa mereu, așa fără să vreau, așa cu tăile murdare, pe urma frunzelor, a frunzelor de tei, urma uitată. Este marea aproape, surâzând o să adorm, cu ochii deschiși în picioare. Mi-amintesc ca prin fum îmbinate de dungi ale sprâncenelor tale. Este marea aproape, surâzând o să adorm, cu ochii deschiși în picioare. Cu ochii deschiși, stând în picioare. Alex, lasă-l. Și oare te-ai blocat acolo? Dă-te, dă-te! Hai, dai mie! Copii, uite, s-a vorbit copilul. Ia uite, uite, doare acolo. Doare, mama, doare. Doare, nu, că vede, nu.
la liceu, haide Poli, striga mereu. Noi și echipa luptăm pentru tine, oraș al celor 7 coline. Noi și echipa luptăm pentru tine, oraș al celor 7 coline. Iașule, Iașule, vatră de dor, drumul spre Beni nu e ușor. Iașule, Iașule, vatră de dor, drumul spre Beni nu e ușor. Noi și echipa luptăm pentru tine, oraș al celor 7 coline. Noi și echipa luptăm pentru tine, oraș al celor 7 coline. Mașinat! 2%. Vai! Nu te mai iau în excursii cu mine dacă uite echipa mea așa. Un grup gălăgios aici de suporteri la Viitorul Mironeasa. Așteptați meciul, nu? Da. Ce meci? Viitorul Mironeasa cu Scânteia? Da. Poliaș? Da. Ah, bun. Schitul, domn profesor. Cu Schitul? Da.